Salut! Dacă tot suntem pe canalul Secretele Succesului și dacă tot vorbim despre cum să avem succes, hai să vedem, care e și definiția succesului, ca să știm exact ce să căutăm în viața asta și pentru a-l putea atinge. Pentru că pot să fac pariu că definiția mea a succesului nu e aceeași cu definiția ta a succesului sau a altor persoane din jur. Și cum vrei să dai o definiție a succesului dacă pentru fiecare dintre noi este câte una diferită? Exact! Hai să începem! În primul rând, nu există o definiție exactă a succesului. Poate să vină oricine să zică că succesul înseamnă asta, asta și asta. Nu există. Fiecare persoană își formează o idee despre ce ar însemna să ai succes. Dar problema este că despre succes, viață, moarte, relații, inteligență emoțională, cum să fii un om mai bun și alte lucruri foarte importante, nu ne învață la școală. În familie, dacă nu există succes sau o mentalitate cât mai deschisă, nici de aici nu învățăm prea multe. Din cercurile noastre cu care ne înconjurăm, nici atât. Căci dacă am avea persoane de succes în cercurile noastre, s-ar fi aplicat vorba, suntem media celor 5 persoane cu care ne petrecem timpul. Deci dacă nu avem succes, e foarte probabil ca nici în cercul nostru restrâns să nu fie prea mult succes. Iar ce știm noi despre succes, de fapt, ce credem noi că știm despre succes, e datorat faptului că în toate filmele, pe toate rețelele de socializare, în toate emisiunile, în toate reclamele, succesul este asociat cu și doar cu faptul că ești bogat, că ești faimos, că ai o firmă de nu știu câte milioane de euro, că ești fotomodel, că ai un corp exemplar și uneori mai este asociat succesul cu faptul că ai o familie fericită. Atât. Bine, mai sunt și mici excepții pe aici pe acolo, dar regula asta e. Deci, într-o lume în care suntem bombardați din toate direcțiile că succesul înseamnă asta, asta și cu asta, nu ne rămâne altceva decât să credem că ăsta e succesul și aia e. Deci trebuie să muncim, să investim foarte mult timp, efort, energie, sănătate, tinerețe, familia, ca să ajungem la succesul pe care îl zic ceilalți că e succes. Și după ani de muncă și de trudă, când în sfârșit ai ajuns acolo, îți dai seama că nu ești fericit. De ce nu ești fericit? Că doar ai atins succesul. Ai bani, casă, mașini, parteneri și partenere, corp cum trebuie, mergi în vacanțe și totuși ceva te frământă. Simți că încă ceva nu e la locul lui, că parcă încă nu ai atins ce trebuia să atingi. Știi așa, o stare de anxietate, de depresie, o dai pe alcool, pe droguri, pe activități care te fac și pe tine să simți că trăiești puțin. Și totuși, încă parcă simți că ceva nu e ok. Simți că mai trebuie ceva. Deși după vorbele tuturor, ai tot ce îți dorești. Ai atins succesul. Alții doar visează să aibă ce ai tu. Alții își doresc să muncească la fel de mult cum muncești și tu și nu pot, din diferite motive, fie de sănătate, fie de altele. Deci, de ce? Dar hai totuși să dăm o definiție a succesului și nu mă refer la cea din Dex. Eu când m-am înscris la facultate, m-am înscris cu gândul ăsta că vreau să găsesc acea idee de afacere cât să fie foarte bănoasă, iar mie să îmi ofere foarte mult timp liber, să mă pot ocupa de familie, de hobby-uri, să călătoresc prin lume și așa mai departe. Și ăsta a fost scopul meu o perioadă bună de timp. Bine, ulterior mi-am schimbat mentalitatea de mai multe ori chiar și mi-am dat seama că nu contează domeniul în care activez, ideea de afacere și așa mai departe, ci contează cât de valoros pot eu să ajung, ce bagaj de informații acumulez, relații, etc. Și odată ce am tot acumulat cunoștințe și informații noi, evident mi-am schimbat și țintele, obiectivele și visele. Dar gândindu-mă acum la ideea cu care mă scrisesem la facultate, că vreau să găsesc acea idee de afacere bănoasă cât să îmi permită mie să am foarte mult timp liber, păi dacă e să nu încep nicio afacere, să nu muncesc deloc, să nu mă stresez deloc, să nu pierd atâtea nopți muncind, practic nefăcând nimic, eu aș avea foarte mult timp liber.
logic. Deci aș avea suficient timp să mă ocup cum trebuie de familia mea, de hobby-urile mele și așa mai departe. Adică vreau să zic că uneori succesul nostru, visul nostru către care aspirăm, se află chiar sub nasul nostru, iar noi nu ne dăm seama de asta. Ba chiar este și o scurtă povestioară cu treaba asta, nu mai știu cine și când a spus-o, dar în felul următor. Pe o insulă din Hawaii era odată un pescar care pescuia în bărcuța lui cât să poată să își întrețină familia. Iar o persoană, un antreprenor care venise acolo în vizită, îl văzuse și îl întrebase în cât timp a prins peștii ăia și ce face cu restul timpului care i-a mai rămas. Iar pescarul a răspuns că a muncit pentru ei cam 3 ore, apoi petrece timp cu familia lui, face o siesta la prânz, merge pe plajă cu familia, se distrează împreună, apoi se joacă cu ai lui copii, îi învață ce trebuie să fie învățat și așa mai departe. Apoi, antreprenorul surprins l-a sfătuit să prindă pești câte 8-10 ore pe zi, ca să aibă și mai mult, iar diferența să o vândă și să facă profit destul de mult. Pescarul, uimit de sfatul antreprenorului și încercând să afle mai multe, îl întreabă și apoi ce să facă. Și îi răspunde că poate să mai cumpere o barcă, să angajeze o altă persoană și deja sunt în doi care prind pești și deci surplusul care îl vor vinde, vor aduce și mai mulți bani. Pescarul, din nou uimit cum putea omul ăsta să vadă astfel lucrurile și mai curios decât înainte, îl întreabă: și apoi ce să facă? Păi după poți să cumperi o flotă întreagă de bărci, angajezi mulți oameni, prinzi și mai mulți pești, îi prelucrezi în tot felul de produse, fie în conserve, fie proaspăt, uscat și așa mai departe, pe care le vei exporta în alte țări, de unde vei primi și mai mulți bani, iar apoi îți vei muta sediul firmei în New York și îți vei gestiona afacerea multinațională deja de aici. Apoi, pescarul rămas fără cuvinte, neștiind ce să zică, îi mai pune o ultimă întrebare. Și apoi, după toate astea, ce să facă? Iar antreprenorul, din nou uimit, îi spune: păi cum adică? Vei avea tot timpul din lume. Poți să pescuiești de plăcere 2-3 ore, poți să mergi pe plajă toată ziua, poți să petreci timp cu familia, să faci o siesta la prânz, să te joci cu ai tăi copii, să-i educi așa cum trebuie și tot ce vrei tu. La care pescarul, cu un zâmbet de compasiune și căldură, îi spune: eu fac deja asta. Morala poveștii, cum am spus-o și înainte, e că uneori succesul se poate afla chiar sub nasul nostru, dar noi, bombardați din toate direcțiile cu exemple și definiții ale altor persoane asupra succesului, nu ne dăm seama. Și revenind la oile noastre, eu consider că succesul este doar un rezultat în lumea exterioară al proceselor care au loc în lumea noastră interioară. Dacă avem o lume interioară foarte puternică, orientată spre rezultate, spre soluții, care suportă efortul, munca fizică, răbdarea, acțiunile consistente și constante, dacă avem un mindset orientat spre creștere, dezvoltare, și vreau să pun accentul foarte grav pe mindset, pentru că mindsetul este chiar lumea noastră interioară. Atunci nu contează care e definiția ta a succesului în lumea materială, pentru că poți să înlocuiești acel ceva cu orice, oricând și oriunde și vei ști că vei fi capabil să îl atingi mai devreme sau mai târziu. Deci, după părerea mea, succesul cel mai mare care poți să atingi în viața asta ești chiar tu. Dar tu nu oricum, ci cea mai bună versiune a ta. Pentru că dacă în interiorul tău se învârt rotițele care trebuie să se învârtă, va putea să scoată orice fel de rezultat. Deci, practic, ce dorești tu, succesul tău. Iar partea cea mai interesantă este că mindset-ul îl poți dezvolta oricând. El nu ține cont de vârstă, sex, naționalitate, religie. Dacă tu auzi la radio o scurtă informație, să zicem că dacă pui miere în ceai fierbinte, mierea va deveni toxică și nu mai este recomandat să mai consumi acel ceai. Atunci tu deja poți să iei niște măsuri următoarea tură când faci un ceai. Deja aștepți puțin mai mult să se răcească, cât să nu mai fie fierbinte și abia pui miere. Deci deja ți-ai schimbat puțin mindset-ul și dacă te expui la suficient de multe informații, tu poți să ai 20, 40, 50, 70 de ani, că deja
tu poți să începi să scoți în lumea ta exterioară rezultate. Și chiar dacă toată viața ta nu ai făcut nimic notabil sau nu ți-ai atins niciun vis, poți să începi să ai succes. Gândește-te la fondatorul KFC. Toată planeta știe de KFC, dar omul ăsta avea 60 și ceva de ani când a început să lucreze în direcția asta. Bine, nu zic acum că noi toți la 60 de ani vom construi imperii cu copunele de pui picante, dar zic că niciodată nu e prea târziu. Oricând poți să începi să ai succes, oricând îți poți modifica definiția succesului. Lumea interioară bună va produce o lume exterioară bună. O lume interioară mai puțin bună va scoate în consecință o lume exterioară mai puțin bună. Iar dacă vei încerca să devii cea mai bună versiune a ta, vei vedea că nu există una. Vei vedea că mereu e loc de îmbunătățit. Mereu vei vedea că ai câteva lipsuri, câteva informații și cunoștință lipsă, că nu ai anumite abilități, experiențe asimilate și te vei înhăma la o călătorie continuă spre cea mai bună versiune a ta. Vorba aia, omul că trăiește învață, aici se aplică. Mereu să fii cu ochii deschiși la ce îți rezervă soarta. Dă-ți jos ochelarii ăia de cal, analizează peisajul, drumurile pe care le poți parcurge și propune-ți să mergi pe una. Iar dacă e să nu fie bună, aia e. E doar un rezultat exterior. Lumea ta interioară e neschimbată. Ba chiar e mai bună cu experiența pe care tocmai o făcusei, dar ai eșuat-o. Deja ești cu un pas mai aproape către cea mai bună versiune a ta. Concluzie. Nu există o definiție exactă a succesului cât să înglobeze toate celelalte, dar dacă ar fi să fie una, ea ar suna așa. Succesul este doar un rezultat în lumea exterioară al proceselor care au loc în lumea noastră interioară. Și a doua definiție, succesul cel mai mare care poți să atingi în viața asta este să devii cea mai bună versiune a ta, să ai cel mai bun mindset posibil. Da, și cam atât și cu definiția succesului. Probabil că mai sunt și alte lucruri de adăugat, de aceea te aștept la o discuție în comentarii cu neclarități și alte idei, un like dacă ți-a plăcut subiectul și să-mi spui care e definiția ta a succesului. Sunt curios. Eu sunt Angel și până data viitoare îți doresc mult succes. Pa!